Cel mai scump pod din istoria României se va întinde pe 23 de kilometri și cuprinde două secțiuni. Mai exact, drumul principal Brăila-Jijila va avea lungimea de 19 kilometri, este prevăzut cu 4 sensuri giratorii și un nod rutier și va avea câte două benzi de circulație pe fiecare sens. De asemenea, drumul de legătură cu DN22 Smârdan-Măcin va avea o lungime de 4 kilometri și o singură bandă de circulație pe fiecare sens, precum și două intersecții. Pe ambele secțiuni de drum, viteza maximă permisă va fi de 80 km pe oră. La acestea se adaugă, pe de o parte și de alta, două benzi adiționale pentru trafic pietonal, biciclete și întreținere. Conexiunea între cele două regiuni, să spun, și Muntenia și Dobrogea, se face mult mai repede și celelalte comunități pot comunica mult mai repede, nu pe calea Bacului, ci prin trecerea podului. Potrivit edilului Comunei Jijila, zona se va dezvolta odată cu terminarea acestui proiect. Toată Moldova care ar putea să ajungă în deltă și nu ca turiști, nu numai turismul. Mă refer și la partea economică, pentru că avem și Tulcea, are port, Constanța, se poate ajunge mai ușor pe aici. Ne mai putem referi și la, chiar și la turismul ăsta, care trebuie să-l dezvoltăm. Dobrogea nu prea a fost. A fost cam din cauza acestor condiții de lipsa infrastructurii. Noi nu prea suntem cunoscuți, noi suntem slab dezvoltați economic. Da, se merită. Dintotdeauna s-a meritat, dar s-a întârziat foarte mult. Se merită. Noi avem mașină și eu și băiatul, deci ne trebuie podul. Păi bine, dar să vedem când s-o face. Păi și la bac, când trece, când nu trece, când e gheață, stai pe mal, ce faci? Decât să stai până la 10 noaptea, la 10 ieși în ultimul bac. E locul de muncă. Circul lumea mai repede. Podul suspendat va avea o înălțime de cel puțin 38 de metri de la nivelul maxim de inundații al Dunării, iar lățimea totală va fi de aproximativ 32 de metri. Lucrarea ar urma să fie inaugurată în anul 2021 și va costa circa 500 de milioane de euro. Acesta este al doilea proiect de infrastructură ca valoare după porțile de fier.